Acum ne instalăm comod aici la studioul improvizat de la birou și intrăm pe cafeneaua online. Clar. 2 zahări pentru dimineața asta. Nu vă mai stresăm, nu vă mai spunem câte e voie, câte nu-i voie. Luăm 2. Da? Foarte bine. Nota 10. Foarte bine, nota 10. Și ușor începem să amestecăm. Suntem pe schema Dinescu. Dinescu face de mâncare, noi facem cafea. Jacobs original. Ia să vă arătăm așa cu scrisul. Ia fi atent. Da? E clar. E cam tare, dar nu avem ce face, nu avem alta. Nu putem să îi facem concurență aici la noi. Sunt concurenți destui care fac mai ieftină. Știi? A noi 2 lei. Nu e foarte scump. Azi bău voi cafea și cu 7 și cu 8 prin moluri. Da? Ați băut și cu 15 pe la Marriott. Ați băut. Știți voi că nu e scump 2 lei. Știi? E prețul accesibil. Deci vă aștept și la cafea aici pe direct. Deci vă aștept. Pentru anul ăsta avem aprobare de la biroul central. 10.000 de cafele la cei care vin direct aici la cafeneaua online. 10.000 nu sunteți mulți. Dacă veniți, știi? Vă dăm cafele gratis. Mustața nu-i bine aranjată, știi? A zis asta, Popan Vasile ăsta, Maramureșan original ăsta, e zamolțis original, știi? Din păstădeal cum ar veni. A zis, el a zis. Deci, mă, îți rămâne groșciorul pe mustață. Așa este, avem expresii tradiționale pe aici, pe zonă. Eu sunt de dincoace, de deal, mă, copii. Îți neam cu ei că 100% suntem și un pic de neamuri, mai ales dacă și potrivirea asta de nume. Apoi ori unul de ăla a venit încoace, ori unul de ăsta s-a dus încolo. 2 variante sunt. A 3-a mai puțin probabil, știi? Am găsit unul și pe la, cum se cheamă, la Curtea de Argeș. Am găsit un popan. Da, mai sunt. S-au mișcat un pic și prin țară, știi? Dar și numele dispare. De la prima generație, unul din 2 nume dispar, doar dacă părinții sunt de acord să păstreze ambele nume, știi? Altfel dispare un nume. Cafeaua e cam tare. Trebuie să facem ceva. Da. Îmi zice cine intră pe pagini principale pe acolo, știi? Dar n-am apucat să-l văd, știi, că nu m-am gândit, știi? Îmi zice. Facebook uneori zice, alteori nu zice, știi? Cafeneaua online. Cea mai cunoscută cafenea din lume la ora asta. Asta e, cafeneaua online. Nu poate exista alta. N-are unde, n-are cum, n-are cine să o facă. Asta e numărul 1. Da. Numărul 1. Cafeneaua numărul 1. Da. Bună dimineața. Avem un musafir la cafea. Deci,
Cafeneaua online Jacobs. Bine ai venit pe la noi. Fiind duminică, suntem, ca să zic așa, mai mult pe antistres. Nu vorbim discuții grele, deși le avem pe toate pregătite, avem dosare, avem biblioteci. Oameni care să studieze mai avem nevoie, să vadă ce și cum trebuie făcut. Democrația trebuie să progreseze și progresează orice am face noi. La noi erau prea multe probleme, nu le putea regla democrația din prima. Mult prea multe. Nu vreau să vă spun care au cele mai grave, deși v-am spus de 100 de ori și nu ar fi nevoie să vă mai zic. Bună dimineața și al doilea, suntem deja 3 aici la Cafeneaua. Lumea nu știe unde suntem, știi, le caută pe internet și asta și nu știe unde suntem. 4 suntem deja. Formidabil, mă. Lumea ne caută, cred că se gândește, mă, unde n-ai vor fi ăștia, știi? Unde s-or fi dus, mă, știi? Alergă cu viteză pe internet să ne găsească, știi? Sunt sisteme, dacă zice urmărește-l pe Vasile, te urmărește internetul și îi zice imediat, știi? A rămas numai 2, unul s-a plictisit, e prea tare aici discuția. Vedem dacă mai vine unul, ia să punem aici sus cafeaua. Da, am rămas numai 2. N-are nimic. O zi faină vă doresc, mă, copii, dacă tot ați plecat și vă doresc și dumneavoastră care ați mai rămas. O zi superbă să aveți azi. Plouă un pic aici, mă. Plouă. Relansarea economică a României se va produce. Imediat vine aia prima ploaie caldă când toată lumea pleacă la muncă, se culeg melci. Luna august este pentru muncitorii necalificați din lumea întreagă luna în care cel mai bine pe pământul ăsta roată sunt plătiți în România. Vă invit pe toți asistații sociali, pe toți cei care nu aveți de lucru să vă implicați în această lună august, în această muncă, urmând să vă schimbați viața, pornind de aici. Deci e locul unde te plătește cineva cel mai bine. Cine te plătește? Occidentul, că el consumă hribele. Unde trebuie să lucrezi? La Borsa. Ce trebuie să ai? Bă, să fii tare, să-ți faci o colibă. Sau dacă nu, să închiriezi un spațiu la cei care au. Să dormi și tu cu ei acolo, la îngrămădeală. Știi? Nu e chiar așa mare lucru. Să ai un coș. La grămădeală e problemă, că poate îți ia banii sau ceva, cine știe. Deci trebuie totuși să te gândești un pic cum să faci. Dar sunt soluții. Da. Vii cu mașina și dormi în mașină. Știi? O închizi, o blochezi noaptea și dormi în ea. Și ai o soluție. Știi? Banii ții tot timpul la tine. Un buzunar tirat, cum ar veni, să nu-l vadă nimeni, să nu știe nimeni de el. Acolo ții banii, știi? Odată la o săptămână cobori până în bursa și îi pui la bancomat și îi bagi în bancă. Nu îi ții chiar toți, ca să nu cumva că te îmbeți și tu cine știe ce faci, îi pierzi. Bă, dar în august faci ceva bani. Faci bani pentru tot anul, dacă e să trăiești așa modest de tot, știi? Dacă ești în stare. La momentul în care ai făcut bani, e o chestie, știi? Că dacă ai bani în buzunar, poți să-ți permiți să pleci în Germania la lucru, poți să-ți permiți să faci niște teste. E altfel când ai ceva bani. Și acum, că ești doctor, că ești procuror, că ești inginer rătăcit sau ceva obosit, ai devenit alcoolist din diverse motive, cu soția, cu cine știe ce, vii, mă, frate, aici și te duci și culegi ribe, mă. Vii și culegi ribe. Nu-i problemă, mă. Bagi banii în buzunar, mă. Direct. Fără intermediar, fără nimic. Te duci, îți fac eu loc, știi? Îți fac eu loc. Ăștia-s gașcă mare, ăștia mei, știi? Îți fac eu loc. Nu se leagă nimeni de tine. Măcar un telefon să ai să poți să mă sun din 2 în 2 zile, din 3 zile, știi? Să-mi spui cum stai, că nu sunt probleme, știi? Și dacă sunt probleme, îmi spui cu cine, că eu cunosc pe toți, mă, absolut pe toți. Și vorbesc cu el, bă, să te lasă în pace, știi? Nu vei avea probleme. Dar bine, nici nu te încurca, nu începe să ai urei, să te ceri seara, să te dai deștept. Lasă-le naibii, știi? Fă bani și punct.
Și ține minte, luna august în România, muncitorul necalificat e cel mai bine plătit de pe pământul ăsta rotă. Nu cred că o știai, nu cred că ți imaginai. Bă, fii atent, asta e zamolsism în stare pură. De-aia noi suntem primii care ne revenim. Noi avem cui vinde marfa asta. Este singura marfă care nu are probleme. Nu ca petrolul, că nu se poate vinde la un moment dat petrolul, mă, că nu mai funcționează economia mondială și nu știu ce, știi? Nu. Asta e marfa care se vinde 100%. Banul jos, știi? Asta e. Și luna august. Acum suntem în pregătire, suntem în sfârșit de martie. Începe mergi luna viitoare. Haide acum, că mai sunt proiecte. Că la anul și la iarnă ce lucrăm? Și așa. Hai încoace, să vedem cum facem. Știi? Cazare 0 stele îți dau, în șură, mă, în pod. Dormi în șură, în pod. Dar ți-a dus sacul de dormit și pernă. Știi? Și ți-a dus și o saltea. Și vii cu mașina ta, normal. Ai tu un hârb acolo acasă. Bagi benzină, vii încoace. Saltea de unde să iei? Ia-o de pe pat dacă n-ai alta. Bagă o mașină și hai încoace, mă. Sac de dormit n-ai. Ia niște pături. Pernă n-ai. N-are nimic, mă. Pui o pătură invers și loc de pernă. Hai încoace, frate. Hai. Hai la cafea. Știi? Hai să refacem România asta, mă. Hai, mă. Vino. Nu-ți fie frică, mă. Nu-ți fie frică. Prinde curaj și hai încoace. Păi nu? Păi unul a făcut revoluție, mă. Hai și tu aici, mă, să împingem România la deal, mă. Știi? Că e greu de împingi la România la deal, mă, de unul singur. N-ai cum, mă. Mă, dacă vii aici, suntem deja doi care vrem, știi? Și nu vreau să zică că numai vorbe, dar de la vorbele astea o să plece totul. Spun eu că de la astea, nu de la altele. Avem cafenea online, îți dai seama. Cea mai cunoscută cafenea din lume e aici, noi suntem. Cafenea online. Știi tu alta mai mare? Nu cred că știi. Nu e. Cafenea mai mare decât asta online nu există. Și mai cunoscută, știi? Sigur, poate e și în limba engleză, știi? Dar e mai tare în limba română. Dar spun eu că e mai tare. Fiindcă e un fel de limbă secretă deocamdată limba asta română. Nu multă lume știe, știi? Și atunci ne înțelegem noi, șmecheriile noastre, schemele noastre, știi? Și dăm drumul, mă. Și avem formule de lucrat tot timpul, zi și noapte, mă. 24 de ore din 24 putem lucra, mă. Știi? Putem organiza tot, mă. Zeci de mii de oameni putem angaja. Asta a fost și ideea LHP când s-a lansat în 1994, în martie. S-a făcut firma, a avut 7.800.000, cum era atunci capital social, jumate bani sau mai mult de jumate bani și jumate a fost o Dacie Break roșie nouă, știi? Luată, dai seama, era, deci 7.800.000, era capitalul social, era atunci 100 de lei era capitalul, sau 200 de lei era capitalul minim și asta a avut 7.800.000. Deci o Dacie nouă costa 3,5 milioane. Știi? Atât a fost. Una și încă bani restul, știi? Și am zis de la început, punem o sumă mai mare ca să, în caz că întreabă cineva capitalul social, toți făceau de aia ieftină, știi? Bă, la vântul, la Sorin am văzut, el avea aia, FNI, capital social avea, bă, nu știu, miliarde, nu știu cât avea, el avea. În rest nu prea am văzut, știi? Nu prea am văzut că nici n-am umblat, știi? Cu el m-am întâlnit care avea capital. Și a zis asta, știi, că altfel nu țineam aminte, m-am uitat eu. A zis el. La el în birou acolo în București, pe centru, știi? Unde am și rămas în lift, mă, că ne-am suit prea mulți în lift. Le-am zis la micuț la aia, mai urcați că sunt destui, știi? Eram eu care aveam peste 100 și atunci. Și le-am zis, nu mai urcați, mă. Nu, ce mă, ăia mici și slabe, ăia nu se gândeau ei că se blochează liftul, știi? Bă, și-a urcat un 15 centimetri și pac s-a blocat. Mă, după aia spaime pe pitici, mă, ți agitau. Le-am spus, stați naibii liniștiți, că consumați aerul, nu mai dați din mâini, mă. Cine vă pus să urcați? Că nu v-am spus acum 2 minute să nu urcați. Vezi de treabă, mă.
bătuți în cap, grăbiți toți, știi? Le-am spus eu, știi dacă le-am spus eu, știi? Ei știau și ei, știi? Hai că merge, știi? Era el 60 de kg, știi? Da. Copii, deocamdată atât. Dar cafeneaua asta ne ținem de ea, n-avem ce face, ne ținem de ea, clar.